Dar unul din motivele pentru care eu am înființat magazinul ăsta de alergare este tocmai că am vrut să înființez magazinul ca să fie de la un alergător pentru alergători. Și vreau să ajut comunitatea alergătorilor cât de mult pot. Da? Asta înseamnă că îi apreciez foarte mult persoanele de genul tău care depun o muncă imensă și au un talent enorm, dar nu au și o susținere importantă în spate, care ar putea să ducă la o fructificare mult mai mare a rezultatelor pe plan național și internațional. Și de asta atunci când am înființat magazinul, unul dintre promisiunile care mi-a făcut a fost că atunci când o să am ocazia să ajut alergători, o să o fac fără nici cea mai mică ezitare. Eu n-am făcut magazinul ăsta în primul rând ca să fac bani, să fiu milionar peste noapte, ci din contră să încerc să ajut comunitatea de alergare cât mai mult. Și tocmai din acest motiv, știind povestea ta, vreau să-ți fac cadou această pereche de pantofi de alergare de la Hoka. Să-i fost cu plăcere să te ajute mult în curse. Și o să mai stăm de vorbă pentru să discutăm eventuale metode de colaborare, sponsorizare și așa mai departe pe termen lung, care să te ajute pe tine să îndeplinești obiectivele cât mai repede și cât mai repede. Mulțumim frumos, Bogdan, și acum o să-l rog și pe Laurențiu să spună ceva, pentru că Laurențiu a venit tot pentru tine seara asta, adică e prieten cu noi, dar prezența ta aici a fost un motiv suplimentar să vin aici. Da. Vreau să o fac eu cadou, dar a fost mai iute. Așa că și atunci o să las la latitudinea ta următoarea pereche de care vrei să fie, așa că eu o să-ți virez în contul tău suma de bani necesară pentru încă o pereche de Adidas. Probabil ai nevoie și de asfalt sau de din alta, da, da. Sau acuna. Să-ți alegi tu următoarea, că am văzut că ai primit și-o la sportivă. Da. Ai primit și o pereche de Hoka acum și să vezi următoarea pereche de Adidas. Acum o să poți să și decizi de partea cărui brand rezonezi cel mai mult. Da. Acum de ăștia ce să zic, aceeași pereche am luat și eu, am făcut 70 cu ei, iarăși la 7500, o bună parte din ei. Sunt fain, tocmai de asta mi-am luat și a doua pereche. Mie unul îmi plac și am avut și eu la sportiva, deci sper să te simți bine cu ei. Trebuie să te obișnuiești un pic că sunt înalt. Nu știu dacă ai alergat până acum sau nu cu Hoka, dar sunt un pic așa puțin, dar după ce te obișnuiești un pic pe asta, să știi că sunt plăcuți. Mi-au plăcut Adidas și de asta am zis pentru cursa care urmează, hai să mai iau încă unii să-i schimb. Măcar pentru psihicul meu la jumătatea cursei, că știi cum e, când la o distanță lungă, nu. Și Gabriel, mai am eu încă două mici precizări de făcut. Eu, Claudiu și altcineva din comunitate ne-am unit așa forțele noastre, care nu sunt foarte puternice, și o să-ți mai oferim 250 de lei să-ți cumperi tu ce vrei de ei. Am văzut că au început să curgă cererile, de fapt ofertele de pantofi de alergat, așa că n-am gândit că e posibil să complete și cu altceva. Și un prieten de-al nostru foarte bun, care e și un alergător foarte bun, din păcate a suferit un accident și are o pereche de Adidas Hoka noi, de pantofi Hoka noi, pe care nu i-a purtat niciodată. Și vreau cumva ca visul lui de a alerga pe distanțe foarte frumoase și cu rezultate foarte bune să meargă mai departe și are încredere că tu poți să faci chestia asta pentru el. Așa încât sunt în drum din Galați către București în momentul ăsta și o să-i luăm în seara asta. Și între timp să știi că nu m-am mai verificat pe Facebook ce s-a întâmplat, e posibil să mai avem niște surprize până la sfârșitul zilei. Așa că eu mă bucur tare mult că te cunoaștem și că, nu știu, pur și simplu prezența ta aici înseamnă foarte mult pentru noi. Ai împărtășit povestea ta cu noi. Menționăm și pe Adriana Istrate, care s-a oferit cumva să te sprijine cu ce o să consideri tu, așa încât așteptăm o listă completă și sperăm să te vedem cât mai des pe aici. Chiar dacă ție aerul de București încă nu ți place foarte tare.
Dar rămâne să decizi tu unde vrei să faci performanță. Din partea noastră, ușa capitală este deschisă pentru tine. Și mulțumim mult că ai venit. Mulțumim. Fără antrenamente, Sara. Mulțumim frumos. Și am de vedere că ai tu, Sara.